Bine. Ok. Da. Așa. Ai deja cu cine vorbi. Scuze. Yankee Romeo Mike Delta Yankee, ready for startup. Runway News 07, Knight 1024, Mike Delta Yankee. Așa. Uite, la cald. Pui fuel pump-ul, da, poți să pui, ok. Crește, așa, throttle-ul 1 cm. Ok. Da, punem și navul, liber stânga, liber dreapta, clear prop, start. Da. Mașa în burtă, nu? Da, e preferat, da. Și reglează 1000 de RPM, da? Da. În jur de 1000. Bun, ce n-avem aici? N-avem generator. Generator. Ok, fuel pump off, acum avionics radio, da? Da. Bun. Puneți căștile după asta. Așa, mașa poți să o lași până. Ok, ne auzim? Da, ne auzim. Căștile, bun, asta mi-l dau în spate, eu să nu mă încurce. Da. 1604, deține garda la frâne, da? Ok, schimbă mâinile, acum ții cu dreapta mașa. Ține cu mașa, așa, acum, left check, bun, a scăzut, both, right check, right to left, both. Bun, și acum full power check, schimbă din nou mâna, da, așa și ține, 2100, ok, și încercăm și cut hit-ul, scade maxim 100 de tune, da, idle, ok. Yankee Romeo Mike Delta Yankee, ready for taxi. Yankee clear to taxi to holding point 07. Taxi holding point 07, Mike Delta Yankee. Frâna liberă. Am pus eu taxi-ul on. Ok, dai. Taxi on. Mergem. Da. Să știi că o viteză de taxi așa, dacă mergi pe încet e mai greu să-l ții, dacă mergi pe repede risc să scapi, așa să mergi un 10 noduri, așa ar trebui să rule, știi, pe cel puțin pe taxiway. Pe platformă, într-adevăr, mai încet. Bun, hai că ne oprim și pregătim capul. Ok, holding point. Ok, ne oprim. Fuel pump on, flaps, așa și landing-ul. Am tăiat taxi-ul. Bun, ok, sunt bune toate, te uiți pe partea și ceri. Ok, când prinzi ocazia ceri intră și ele. Yankee Romeo Mike Delta Yankee, ready for takeoff. Line up. Delta Yankee clear to line up and take off 07. Clear to line up and take off 07, Yankee Romeo Mike Delta Yankee. Așa puteți, line up and take off, dar inițial e line up, iar de obicei îți dă line up și take off. Da? Acum nu îi mai spui nimic, te duci, te aliniezi și când ești gata, motorul în plin progresiv, inițial puțin frână, după care călcările pe podeal, ții pe direcție, da? Presezi dreapta, dacă asta va vrea să fugă stânga, tot timpul vrea să fugă stânga. Da. Bun, dacă ești gata, să-i dai. Ok, motor progresiv, dai. Vezi că pui prea multă frână dreapta acum. Să crească viteza, gata. Pentru 65, așa, mai împingi un pic, mai. Ai, ok. Bun, ca să ai viteză, da? Susține-i viteza asta, ține presa dreapta, 75-80 de heading-ul, da? Perfect. Ok. La peste 800 ridici flapsul. Da. Pe partea dreaptă turul de pic. Da. Pe dreapta aici. 800 flaps up. Bun. Acum 70 până în 75, da? Da. Așa, paralel cu drumul, începe să ieșim din viraj, urcăm în continuare, urcă. Mai trage 70-75. Îți recomand așa pe la 1200 și nu zici așa, să reduci un pic să mai protejezi motorul. Așa, 3 sferturi din sector, da? Ok? Să simți că mai ai urcare, da? Și așa nu mai e chiar în plin motorul, da? Da. Mai mult, crede-mă, ține mai mult, corecțiile mici din picior, corecțiile mai mari din manșă, da? Da. Bun. Văd că el e trimat cât de cât, adică nu oricând să ia îl trimezi tot dacă e necesar, da? Da. Ok. Yankee Romeo Mike Delta Yankee, turning base, touch and go 07. Fuel pump, landing. Yankee clear touch and go 07. Clear touch and go 07, Yankee Romeo Mike Delta Yankee. Heavy navigate communicate. Nu-ți răspunde, tu continui, da? Da. Nu-ți bați capul că nu mi-a răspuns. Poate are delay, poate se întâmplă ceva atunci. Da, whatever. Tu zbori, da? Da. Pista liberă, viteza e ok. Ok. Ești un pic sus la noi, nu e o problemă, nu te grăbi cu redusul, fii atent, de aici nu ne mai uităm deloc în intru, ne uităm la lungul pistei, reducem complet și ne uităm la asfalt, ne uităm în lungul pistei, vezi cum vine asfaltul, da? Revenim ușor cu manșa, revino, așa, ține-l aici, mai trage un pic, picior dreapta, poți să da flap, power, picior dreapta, împinge pentru viteză, așa, să ai viteză, da, să asiguri, că dacă ai viteză asiguri și urcarea, da? Bun, ține așa,
Da, din manșă reglezi acum viteza, împingi, crește, tragi, scade, da? Da. Ok, ține presa dreapta, heading-ul 7580, da? 075080. Da, bun. Treci de 800, ridici flapsul. Așa. Nu mai urca, fuel pump-ul, landing-ul dacă ai ajuns sus, da? Da. Fuel pump-ul, landing-ul. Și check fuel pressure după ce ai tăiat fuel pump-ul, dar vezi că mai fluctuează un pic, după aceea se stabilizează. Bun, trimerat dacă e necesar. Da. Dacă nu, stai pe acolo. Ok. Pentru pepele. Excelent. Make the call. Ok. Yankee Romeo Mike Delta Yankee, turning base, touching go, runway 07. Yankee Delta 07. Clear, 07, Yankee Romeo Mike Delta Yankee. Revirează. Așa, și virăm. Uite, vezi, drumul ăsta agricol, poți să le iei ca reper. Că regula este așa, cam 10 grade înainte ca bordul de atac să intersecteze prelungirea axului, da? Da. Ok, și inclinare variabilă, da, ca să-ți iasă în asta, da? Da. Ok, încep să reduci motorul să scadă viteză, poți să reduci, poți să reduci chiar complet, așa. Așa, botul la 5 grade, dacă n-ai vidit, 5 grade, atât. Wait, acum, flaps full. Botul jos, în timp ce iese flapsul, botul jos. Așa. Uite, acum ai ieșit complet, să te-a frânat, acum, dă-i motor, simți că s-a pus o frână. Da, botul un pic mai jos, mai așa, bun, dă-i motor. Dă-i motor, așa, susține-i. Ești cam 20, e mai bine că ești mai sus. Da, decât mai jos, da. Exact, bun. Ok, la pist, acum nu rămâne sus, da? Începe să reduci un pic, da? Așa. S-a spus, vizează, axează din picior și din motor în spate. Și tu te un pic în dreapta, da? Așa, bun. Stai așa. Revin-o cu manșa. Așteaptă-l, trage iarăși, trage, așteaptă tot. Așteaptă, trage. Atât. Bun, dă-i motor, s-a rus eu flapsul, dă-i, picior dreapta, picior. Ai tras din bucăți, știi? Da. O să te prins, să-i tragi continuu și cum trebuie. Da, deci te uiți la asfalt, da? Da. Cum evoluează asfaltul. Ok. Stop. Ok, virăm. Acum nu fierbe benzina, acum benzina e rece, da, frig afară, dar vara benzina ajunge la 50 de grade. Dacă ai avea o conductă transparentă, să vezi când oprești motorul, așa, pentru că nu mai e curentul elicit, să vezi cum începe să fiarbă benzina în conductă, știi? Da. Yankee Romeo Mike Delta Yankee, turning base, touching go, runway 07. Yankee Delta 07. Clear, touching go, 07, Mike Delta Yankee. Fuel pump landing. O, să te bagi. Ok, așa, ușor coborâm așa, 100 de fiți, da? Ok. Așa. Da, 1200-1300 în virajul 4 și în jur de 80. Da. Foarte multe chestii în general veșile de rezolv, că toți fuzburi din motor și din picior. Lumea crede că manșa. Nu, manșa e doar de cum îi spune, de traiectoria generală a aeronavei, virează. Da. Corecțiile se fac din motor și picior la general aviation, ca să știi. Deci când stabilești să dă lucruri cu motorul și cu piciorul, atunci stăpânești mult mai bine. Da? Dacă tot mestești manșa, se duce tot, zici că e șarpele pe scări, pe peste tot. Da, și e mai bine să fie mai în control. Exact, dar direcția lui general o dai din manșă, da? Și corecțiile le faci din motor și din picior. Idle, așa aștepți, da? Da. Botul jos, în timp ce iese botul jos, așa. Botul jos, mai, uite că aici. Ca să fiu deja pe pantă. Să fie exact unde trebuie. Acum te simți, simți că ar vrea să pierdă. Vezi și tu câtă înălțime, dacă e prea multă, mai lași botul, știi, mai reduci, da? Ok. De-aia zic, motorul și piciorul corectează foarte mult. Adică cam tot. Da. Vezi că o să fie un pic mai sus acum, da? Vezi cum o rezolv. Mai reduci din motor. Da, sunt mai sus. Ești cu vreo 50 de picioare mai sus. Tot așa, vezi că te fură în dreapta, da? Așa, stai cu botul în vânt. Ok, ești bine. Atât. Idle. Ochii lung cu pistei, de la jumatea pistei te uiți. Da, așa. Vezi ce face asfaltul. Vine către tine, oprești. Hai. Revino, încă un pic. Atât. Bun, ai văzut ce fain ieșit. Dai, full power. Ai văzut? Motor, picior. Da, asfaltul ce face, da?